Te-ai distrat? Da, Max! Bună! Bună! Bine ai venit la TNT Brothers. Bine v-am găsit. Eu sunt Roxana. Îmi pare bine cunoștință, o să fiu cameramanul tău astăzi. Cum te-ai hotărât să vii la noi? Voiam de mult să fac și am primit cadou de ziua mea de la prietenii mei. Astăzi e ziua ta? Mulțumesc mult. Nu e chiar astăzi ziua mea, dar a fost un A cadou fost. din Acum partea o sărbătorești. prietenilor mei. Da, acum Foarte o tare. sărbătoresc. Mulțumesc tuturor pentru cadou. Vă pup. E primul tău salt? Da, e primul nostru. Cum te simți înainte de primul salt? Foarte bine, nu am nicio emoție. Nu ai emoții? Așa, un pic, curiozitate mai mult decât emoție. Știi la ce înălțime mergem? 4000. 4000 de metri. Ai văzut avionul din care sărim? Cred că e cel roz, nu? Da, cel roz. Da, îmi place pe mine să mă dați la maxim. Arată doar cu un picior. Deci că stai pe cobor fermecat. Aia e senzație. N-am mers cu cobor fermecat. Văd că ai hamul pe tine. Am văzut că ai vorbit cu Ramiro, cu instructorul tău. Ți-ai explicat tot ce de făcut? Da. Super. Ești pregătită? Îi dăm drumul. Ne vedem în aer, ne distrăm împreună și nu uiți să te pleci la cameră, bine? Ne vedem, Have da. fun! Pa, pa!
Te-ai distrat? Da, Max! Mai tare decât te-ai așteptat? Da! Mă bucur că ți-a plăcut, te felicit! Da, ce tare a fost, mai vreau! Da? Da, Mai stai acum. super! Da, și mi-a dat să conduc și eu aia. Dat în jos, așa, și se întoarce în jos. De asta e caracterizat așa. Și el să face asta Ai sau... fost. El, da! Credeam că ai dat.